V-am găsit în noaptea 1 din Five Nights at Freddy 2. Stați un pic. Camera... Stai un pic. Și camera 3. Deci Freddy și Bunny sunt aici. Ok, Chica încă n-a fost invitată. Așa și... acum. Camera 4. Oh, ce drăguț e Balloon Boy. Ok. Camera... Party room e camera 5. Atât. Fucking... Camera 4. Balloon Boy s-a asociat cu Freddy. Nu-i bine, nu-i bine, deci nu-i bine. Deci, ventilatorul 1. Camera 1. Oh, nu! Te urăsc! Camera... M-a speriat Freddy! Oh, nu! Bună! Eu am filmat. Deci, sunt eu, actrița principală. Îl avem pe drăguțul Balloon Boy, care e unul altul. Freddy. Adică eu. Adică așa, el e Dennis, care a jucat rolul de Balloon Boy. El e Iosif, care a jucat rolul de Freddy. Că l-am Da. Și el este Rodic și Superb, care este mereu unul cu o chitară cu și Bunny. Superb. Și e Bunny. E Rodic, care a jucat rolul lui. El a jucat toi Freddy și tu ai jucat toi Bunny. Și vă mulțumesc pentru vizionare și în al 3-lea film. în al doilea, ai uitat, în al doilea. Acum facem filmări cu 2. Da, deci și... Dacă n-ai uitat, nu ți-ai uitat replica. Ți-ai uitat replica aia? Bun venit la pizzerie și ne vedem la pizzerie să mă mâncăm.